În anul 101 de Coacșrear, Traian a pornit spre Tapaie, hotărât să frângă rezistența lui Decebal. Trecătoarea era îngustă, iar dacii cunoșteau terenul, transformând fiecare colț într-o capcană naturală. Traian a avansat disciplinat, cu legiunile aliniate perfect, mizând pe forță, ordine și răbdare. Decebal a încercat să încetinească înaintarea romană, folosind terenul, surpriza și cunoașterea munților. Lupta de la Tapaie nu a decis imediat războiul, dar a schimbat clar echilibrul. Victoria romană a deschis drumul către inima Daciei și a pregătit căderea regatului. Pentru Decebal, Tapaie a fost începutul unei presiuni uriașe pe care nu o mai putea opri. Iar pentru Traian, aceasta a fost dovada că Dacia putea fi cucerită, pas cu pas.